Bună fetelor și bine v-am regăsit la episodul numărul 2 din Mă machiez cu toate paletele mele de machiaj al ochilor. Astăzi este ediția a doua. Sper că v-a plăcut prima ediție. Îmi puteți lăsa în secțiunea de comentarii ce părere aveți despre seria asta pe care vreau să o fac și să trecem la make-up și să vedem cum am realizat machiajul de azi. V-am pupat! Se pare că putem începe și vreau să încep prin a vă arăta paleta din episodul al doilea. Este paleta de la Be Perfect, Carnival 3, Love Tahiti. Culorile sunt superbe și abia aștept să văd ce ne va ieși de data aceasta la machiajul ochilor, pentru că este o paletă destul de colorată. Bun, las paleta deoparte. Să începem ca de obicei aplicând o bază. Astăzi o vom folosi pe cea de la Anastasia. O voi folosi pe aceasta pentru că este mai deschisă ca și nuanță. Și luând în considerare ce culori avem în paletă, avem nevoie de o bază deschisă. O să o aplic pe o plăcuță de genul ăsta. Cam așa este nuanța bazei. O voi aplica ca de obicei cu o pensulă de genul ăsta. O pensulă plată din păr sintetic. Stați să-mi dau șuvițele astea ca să nu mă încurce. Cred că am pus cam multă, sincer, o să fiu pe... Vedeți că este mult mai deschisă decât cea de la MAC pe care am folosit-o în episodul trecut. Îmi conturez cu ea perfect sprâncenele. Încerc să o aplic cât de uniform pot. Evident, voi veni și o voi blendui, dar totuși o aplic și pe ochiul celălalt. Sper că nu stau foarte aplicată cu poziția, pentru că vreau să mă vedeți și voi bine, dar vreau cumva să mă văd și eu ce fac. Cred că în episodul următor sau când vom avea o paletă ceva mai safe, o să testăm o bază nouă de la Kiko. Chiar vreau să văd cum se comportă. O să blenduiesc cu o pensulă fluffy. Și aceasta este din păr sintetic. Nu folosesc la farduri cremoase sau la baze niciodată pensule din păr natural. Oricum am puține și încerc să le protejez cumva, pentru că mi se pare că acelea blenduiesc cel mai bine. Iar cu ce mi-a mai rămas din bază, o să vin și sub ochi, pentru că fiind colorată paleta, cred că o să facem ceva destul de colorat azi. Probabil voi deja știți ce facem, că ați avut intro-ul, dar eu neștiind ce voi face, îmi va trebui peste tot. Blenduiesc foarte bine și sub ochi. M-am lovit de oglindă. Și panda-ul intră în acțiune, pentru că exact așa arăt, ca un panda. Sper că am în paleta asta o culoare cu care să setez. Dacă nu, va trebui să recurg la o pudră, pentru că nu vreau să folosesc. Da, nu am. Nu am nicio culoare cu care să pot seta baza.
așa că o să folosesc o pudră compactă de față. Folosesc pe cea de la Charlotte Tilbury pentru că este foarte deschisă. Dar atât, vreau să setez bine baza cu o culoare deschisă pe care să mă pot juca ulterior cu restul lucrurilor. Ok. O să vreau să vin întâi This is difficult. Mă gândeam să facem ceva super colorat și cred că întâi o să aplic în pliu rozul acesta, cel mai deschis al paletei. În zona asta, așa. Your smile lit up. O aplic bine în zona aia, după aia oricum o să vin cu o pensulă mai fluffy să o blenduiesc. Dacă uneori am momente în care nu vorbesc, să știți că sunt super atentă la ce fac, pentru că v-am zis că eu nu gândesc înainte machiajele, motiv pentru care în timp ce filmez și sunt atentă la voi trebuie să fiu și cumva și cu gândul la ce voi face mai departe. Ok, acum vreau să intrăm puțin mai deep și o să ne ducem într-o culoare de asta, mai neon așa. Care o să o pun aici. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Your smile lit up. Sunt curioasă voi ce părere aveți despre seria asta pe care am început-o. Dacă vi se pare interesantă sau nu știu dacă vă place sau dacă aveți sugestii sau dacă ați vrea cumva să realizez efectiv tot machiajul pe cameră, deși mi se pare cam mult timp, pentru că ați văzut că clipul trecut a fost de jumătate de oră și nu mi-am făcut decât ochii. Mai vreau culoare aici. O să vreau și o culoare mai închisă aici. Le aplic cu o pensulă din aceasta plată, iar după aceea le blenduiesc cu o pensulă super, super fluffy ca să fac trecerile între ele foarte fine. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so. Încerc cumva să mă adaptez și la culorile paletei cu machiajele pe care le fac. Dar încerc să fac și machiaje pe care să le puteți reface și voi în cazul în care vă plac. Motiv pentru care e destul de complicat.
Mă joc momentan cu partea aceasta a paletei, ulterior o să urcăm la aceasta și apoi la aceasta. Încerc să țin paleta să vedeți și ce culori folosesc. Poate aveți paleta asta și vreți să recreați cumva look-ul. Motiv pentru care chiar încerc să vă arăt tot ce fac. Doar că uneori îmi este un pic mai greu. Cam așa arată până acum. O să mai iau roz din acela deschis și o să blenduiesc aici în partea de sus. Oricum v-am zis, ca și data trecută, o să vin cu o culoare, un șervețel din acela umed să șterg după aceea dunga. Eu acum mă joc cum vreau pentru că nu am fața făcută și așa cum am stabilit de clipul trecut, fața o să o fac out of camera, iar când termin cu totul, revin către voi cu machiajul final. Mă gândeam să pun și puțin din roșu-rozul ăsta în zona asta, ca să fac cumva o trecere de la mov mai spre roz. Your smile lit up like a sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. Ok, cam așa arată momentan. Blenduiesc momentan cu aceeași pensulă, pentru că a rămas din toate culorile pe ea și să fac trecerea exact așa cum vreau, oricum nu e murdară. Produsele deja după ce le aplic nu prea mai au fallout, mie cel puțin așa mi se pare. Adică nu am deloc praf din acela de fard pe mine, ceea ce mă bucură foarte tare, sinceră să fiu. O să vreau să vin în colțul interior al ochiului cu rozul acesta cu glitter, care arată cam așa. Sper că se vede la voi. De data aceasta n-am mai pus o bază pentru glitter, pentru că este un glitter destul de fin și nu am simțit nevoia să-i aplic neapărat o bază. Your smile lit up like a sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight, every moment with you. Așa arată momentan. Mai vin culorile care mi se par mie că trebuie să le accentuez. De exemplu, aici trebuie să unesc glitterul cu culoarea precedentă. Aici la fel. Vreau să vin cu puțin mov de aici, în zona asta, să mai accentuez. Acum încerc să-mi construiesc machiajul final de pe pleoapa de sus, ca să pot să mă mut la pleoapa de jos. Să mai iau din acesta neon, să pun mai mult aici. O să revin la ăsta închis, amestecat cu ăsta de aici, cu care o să vin aici. Am un fir de păr tare enervant. Iar acum o să vin cu rozul ăsta pudră. Aici să unesc foarte bine zona asta. Să știți că tare ciudat mi se pare cum arată machiajul
fără tenul făcut, nu cred că o să mă obișnuiesc vreodată, mi se pare îngrozitor de fiecare dată. Oh, m-am asortat și cu bluza, se pare că m-a inspirat cumva. Ok, cam așa arată în momentul de față. Vreau să mergem în interiorul ochiului cu o culoare care o să vă surprindă destul de mult, dar nu am. Vreau să aplic un galben aici, în colțul ochiului, dar văd că nu am un galben, am numai din acelea neon. Motiv pentru care trebuie să mă gândesc cumva la o altă culoare. Dar nu cred că... o să vin cu auriul ăsta așa de aici de sus. Că se duce cumva către un... Vreau doar un punct de luminozitate, nu vreau mai mult de atât. Da, și exact ce am vrut, un punct de luminozitate în zona aia. Iar acum o să ne mutăm la partea cu albastru. Vreau să vin inițial cu puțin din verdele de aici. Este un galben verzui, nu este complet un verde. Este culoarea aceea așa de lime. Îmi place cum se aplică cu pensula asta. O să iau o pensulă de genul acesta plată și mică. Să văd dacă merge mai ok cu ea. Paleta aceasta colorată mi-a plăcut foarte mult, am luat-o când am fost la Budapesta. Mi se pare că nu prea are pigment culoarea asta de verde. Adică anul trecut am luat paleta de fapt din magazinul Fizic Notino, pentru că la Budapesta au un magazin Fizic Notino. Vreau să vin cu culoarea aceasta de turcoaz acum. O să vin aici jos, dar doar până la jumătatea ochiului. Mi se pare că pe pleoapa inferioară nu se aplică foarte bine fardurile și nu înțeleg de ce. Pentru că nu vor, pur și simplu nu se aplică așa cum mi-aș dori eu. Pot să pun în exces, că pot după aceea să vin să șterg sub, din fericire. O să continui cu albastru. Acum nu mai fac probleme că nu vedeți că sunt în partea de sus a paletei și ar trebui să vedeți exact ce fac. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Acum doar atașez culorile, iar după aceea voi veni și le voi blendui între ele și voi da exact și direcția fardurilor, pentru că mi-e foarte greu să lucrez altfel când trebuie să stau cumva dreaptă, să mă vedeți și voi ce fac și în același timp trebuie să văd și în oglinda mea de sub cameră, ceea ce este puțin greu, nu o să vă mint. Și aș vrea o pensulă curată. O să iau din portocaliul acesta și o să-l pun. Your smile lit up like a sun. O să-l pun în loc de galben, cum vreau să pun galbenul, pentru că nu mă mulțumește cum se vede cu auriul acela, dar fiind nuanță mai deschisă, pe sub, mi s-a mai deschis și nuanța asta de portocaliu, pe care eu mi-o doream galbenă. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight.
și acum o să iau pensula Fluffy cu care am făcut și mai devreme și o să vin între albastru ăsta închis, să fac un amestec de albastru închis de aici cu mov închis de aici de jos. Pentru a uni culorile astea două. Cumva. Cred că mi-a ieșit un fel de rainbow make-up. Ce am avut eu în cap și la ce am ajuns să fac. Este o diferență foarte mare, aș spune. Your smile lit up like a sunrise. Știți ce m-am gândit? Am zis că nu o să folosesc altă paletă, dar o să mă folosesc de un eyeliner, pentru că simt nevoia să pun un eyeliner la machiajul ăsta. Așa că o să folosim unul. Nu simțeam intensitatea verdelui aici foarte bine, dar acum mi se pare în regulă. La fel aici pentru albastru nu mi se părea enough. Gata, m-am întors, am găsit tot ce-mi trebuie, mi-am pus demachiant într-un păhăruț de genul ăsta, o să iau un bețișor demachiant și o să-l înmoi, un bețișor de ureche și o să-l înmoi în demachiant, ca să pot să vin să-mi fac dunga pe care mi-o doresc. Stați un pic că vreau să iau excesul de lichid de pe el și o să vin și o să fac asta. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. O să vin cu un alt bețișor și o să fac la fel și la ochiul celălalt și după aceea mă uit dacă mai e nevoie să mai corectez. Vedeți că deja a prins machiajul o formă mult mai frumoasă. Pentru că eu mă dusesem cu el mult prea gros decât trebuia. Aici sunt prea jos cu fardul. Iar abia acum, după ce am trasat exact, nu exact, aproape cât trebuie cu el, o să vin cu o cotonetă de demachiant. Pun foarte puțin demachiant, cât să mi se ia ce-mi trebuie din jurul ochilor, dar să nu îmi strice machiajul. Fac aici o linie dreaptă și o să vin exact așa, ca să iau și ce mi-a mai rămas pe obraz. Your smile lit up. Ok, iar acum am văzut unde am luat prea mult, de exemplu de aici am mai luat, așa că vin cu pensula cu care am pus albastru și mai pun puțin, iar apoi vin cu pensula Fluffy și mai blenduiesc. Your smile. Cred că m-am dus cam mult în zona asta, dacă mă întrebați pe mine. Mult, prea mult pentru forma ochiului meu. Așa că o să vin și o să mai șterg. Tot ce fac în partea asta, fac bineînțeles și în partea asta. O să vin cu o altă pensulă foarte curată acum și o să uniformizez în cazul în care nu este destul de uniform. Mi s-a părut mie pe aici că am văzut niște pete care oricum mi se vor mai crea acum. Vedeți că aici deja am depășit ce trasasem eu.
Dar asta voi rezolva după ce așez și fondul de ten pe față, adică la final de tot cumva. Cu aceeași pensulă vin și sub ochi și blenduiesc foarte bine. Chiar a fost un challenge make-up-ul cu paleta asta, vă spun sincer. Adică doar cu paleta asta, că așa am mai folosit-o, bineînțeles, dar am folosit-o în colaborare cu alte palete, adică îmi făceam designul ochilor, conturul cu o paletă cu marouri și așa, iar după aceea îmi puneam în interiorul ochiului una din culorile astea de la paleta aceasta. Iar asta ar fi fost mult, mult mai ușor decât ce idee am avut eu. Ce am zis că o să iau un eyeliner. Am și o pensulă aici de eyeliner. Am luat și eyelinerul de la MAC. Aceasta este nuanța lui. După ce o să tragem dunga de eyeliner, o să vedem exact și direcția machiajului, pentru că de obicei mă ghidez după ea. O să mă las un pic mai jos pentru că trebuie să stau cu capul drept și cu ochii deschiși. Privirea trebuie să fie în față și ochiul complet deschis atunci când tragem linia de eyeliner, ca să nu arate dubios. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. O să-mi aplic inclusiv pe linia apei eyeliner. Mi se pare că nu-i machiajul complet dacă nu aplic și acolo. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name. M-am dezobișnuit din a mai face eyeliner. La un moment dat îmi plăcea foarte mult și îmi făceam atât de des încât pur și simplu m-am oprit la un moment dat și nu am mai făcut deloc. Mă deranjează că e pensula asta foarte lungă și mă tot lovesc în oglindă cu ea. Da, cred că arată bine. Deci, eu îmi iau super mult produs pe pensulă, după cum se observă. Și după aceea să știți că o descarc pe tăvița aceea pe care mi-am pus și baza de ochi la începutul clipului. Așa m-am obișnuit, așa fac și când folosesc pomadă de sprâncene. Îmi iau super mult pe pensulă, iar după aia îmi descarc excesul pe o tăviță sau pe palmă sau... Your smile. Nu o să vorbesc cât îmi fac eyeliner, să știți. Your smile lit up like a sunrise glow.
touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the. Am făcut o prostie. În primul rând m-am atins aici și în al doilea rând mi s-a mișcat pensula la inner corner. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you. Ok, iar acum pata de aici o să rezolv eu după aceea. Aștept să mai asuce un pic. Acum o să vin cu un bețișor din acela de ureche și o să șterg tot ce este sub linia de eyeliner. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush. Să vă învăț trucul pe care îl fac eu când împătez ochiul aici. O să iau un spuli din acesta curat, întotdeauna curat. Aștept să se usuce rimelul sau eyelinerul și vin și răcăi zona aia, doar zona aia, până se ia de obicei. Da, văd că ăsta de la MAC e puțin mai căpos. Îmi trebuie fardul acela roz deschis. Amestecat cu niște mov. Aproape am rezolvat situația. Asta am văzut eu o situație care nu mi-a plăcut. Aici, inner corner-ul este mai puțin accentuat ca cel din partea cealaltă. Nu-mi place pensula asta. Pensula mea preferată este la spălat, iar cu asta mi se pare că nu am precizie suficientă. Nu știu ce e în neregulă cu ea. E prea scurtă sau de obicei pentru genul ăsta de machiaj aici în interiorul ochiului eu folosesc o pensulă din aceea super subțire cu 3-4 fire ca să pot să desenez în voie zona aia, iar cu asta îmi trasez doar linia de eyeliner. Dar de data asta am fost într-o conjunctură în care nu am avut pensula, nu mi-am dat seama că nu o am, nu m-am gândit că o să vreau să fac genul ăsta de machiaj întâi și întâi. Și da, cam asta este. Cam așa a ieșit machiajul ochilor. Vreau să mai aplic un singur lucru și cum am hotărât comun acord că nu voi pune pe ochi niciun alt fard, voi recurge la un truc și voi aplica
puțin glitter deasupra și o să vin cu Fenty Diamond Bomb în nuanța Pink Ice. O să-l iau cu degetul, mereu îl iau cu degetul pentru că mie nu-mi place să-mi murdăresc iluminatoarele cu pensula, pentru că dacă pui pe față în iluminator și apoi iar pe față, se va lua involuntar niște fond de ten, niște fard, și îmi va păta produsul, așa că prefer mereu să-l iau cu degetul curat și să aplic doar aici un pic. Your smile. Și mi se pare că deja face diferența. Sper că și părerea voastră este fix aceeași. Pentru că mie îmi place super mult ce a ieșit. Adică mi se pare un machiaj super drăguț. Cam asta a fost. O să machiez și restul feței și revin în câteva secunde la voi. Am revenit și cam acesta este machiajul care mie mi-a ieșit cu paleta de la Be Perfect Carnival 3. Mi se pare un look foarte nice, foarte mișto. Mi se pare că m-am asortat și cu bluza. Mi se pare că a ieșit un look super interesant care merge lejer purtat la un eveniment sau la un festival sau oriunde. O să vă pun și niște close-up-uri și ne vedem episodul următor. V-am pupat! Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You